din nou, n-ai cum să te pui cu mine din nou, pentru că n-ai cum. Lino, mi se pare mie sau sunt gay? Ești gay. Lino, ai țâțele așa și fața așa și dinții galbeni ca ăia din Constanța, adică muntenii ăia, orfanii ăia, să vă dau la... Ați înțeles? Bă, nu vă mai puneți cu mine, mă, ce aveți? Nu vedeți că toată țara e aici, în mâinile astea? Sunteți nebuni la cap? Nu vă mai puneți cu mine, că n-aveți loc. E imposibil. Uitați-vă, 80.000 pe live constant. E imposibil să atingi tu, ăsta care te uiți la live-ul ăsta, e imposibil să atingi. Dar păcat că nu știm. Antonia, te pup. Te iau de soție în 3-4 ani și după aia mă despart de tine. Fii atent. Fac și un copil. Cum am mai făcut și alții. Timpul cazului să facă un testat de mine. Și ce să vă mai zic? Nu sunt gay.